Gata, hai. Suntem 50, 60. Hai să creștem. Hai. Sus. Suntem 120 de persoane. Toată lumea tăptărică. Bă, pe ce jucăm? Suntem 50, nici n-am intrat. Hai, bă, hai să facem 1000. Pe ce jucăm? Apă, flotări, le fac eu. Coxu, te pup. Coxule! Pe flotări le fac eu. Dar nu îmi băga cu sute, cu alea. Nu, așa, 10, 15 acolo, că nu mai mă duc brațele. 10 de încălzire. Hai, 10 de încălzire. Coxule, vrea să-i dau 10 flotări lui Tiberiu. Păi la cât ai băut să fiu al dracu, dacă mai poți să faci flotări? Nu, le fac. Nu, că fac una și nu mai mă ridic. Nu, las că le fac eu. Deci 10 de încălzire. Vreți să vedeți voi la ce facem baie? Hai, fiu al dracu, dacă nu vă arăt la ce facem baie acum. Ia fi, unde dracu să face o cameră? Ia, hai că ți arăt. Să fiu al dracu dacă nu ți arăt. Fii atent la ce am la încălzit aici. Să fiu al dracu cu, uite, vezi? Ați văzut acum, da? La aia facem baie acolo. Hai. Cum dracu să întoarce o camera? Fain idee. Ați văzut, da? Facem baie în robă. Hai mă, să-i dăm să-l batem. 10 de încălzire. 10. Coxule, fii atent acolo, că bam. Dați-mă. E Mirvi! Aia două ore! Mirvi! Haide, Mirvi! Haide, bă! Ne-am făcut ciubăr. De buc de ea! Am făcut ciubăr. Ne trebuie de ea. Bum, suntem 120 de persoane. Ca la hotel. 50 de puncte ne trebuie. 50 de puncte. Provocare de viteză. 50 de puncte. 50 de puncte. Suntem 60. Coxule, hai bă, Coxule! Hai, Coxule! Coxule! Nu s-ar putea să ne facă. N-avem cu cine. N-avem, bă, că stare 100 de oameni acolo, n-avem cu cine. 10 de încălzire, Coxule, hai, Coxule! Lasă-l pe Coxule, că mă duc să-mi iau vinul. Hai, Coxule! Bă, mulțumim, Coxule! Băi, 10 flotări de antrenament, așa, Mihaela, mulțumim! Coxule! Ești... Bă, du-te dracu, vrei să nu mai mențin mâine? Un bag mordea. Tu ascult. Mâine trebuie să facem alea, pace. Mâine nu mai spun de nimic. Hai, bă, Coxule, bă! Coxule! Hai, Coxule! Ia că ne bate Coxule! Coxule, bă! Nu, n-are putere. N-are putere. Coxule! Bă, suntem și puțin ai dracu. Hai, măcar tata! Mihaela, viața mea! Hai! Mihaela, viața mea! Viața lui Ion! Da prostet! Îmi dați-mi tac! Mirvi! Gabi! Gabi! Hai, Gabi! Hai, Gabi, bă! Tomi! Haideți, mă, băi! Mic, Coxule! Gabi! Nu merge cu înghețături. Coxule! Nu merge, Coxule, cu înghețături, că ne bate de mea în mama, de o sucră. Dar nu bag sală în seara, că am băgat toată viața mea. Haideți, mă! Hai, Coxule! Te enervează-te, Coxule, acolo pe final. Hai, Mihai! Hai! Da. Acolo. Hai! Haideți, mă! Bă, 10 secunde!
Câte vreau să facă? 10. 10. 10. 10. Unde-l? 10. 10. Băi, vă mulțumim. Trebuie să întorc camera asta, cum dracu, întorc în dracu. Cum să fac eu camera la asta? Flip. Acolo. Flip camera. Da, dă-i pe... Unde le fac? Hai. Le fac aici. Fă-le unde vrei. Că tot... Bă, vezi că dai, pui picioarele în ceamon, trebuie dracu. Bă, fii atent, meciul ăsta jucăm dacă pierzi să bagă mordeală curul în roabă. Bă, nu. Dacă nu aduc eu un lipian, auzi, dacă nu aduc eu